din IPJ Tulcea. Am fost contorsionați și bătuți, Răzvan. Suntem contorsionați și bătuți de către ofițerii poliției din acesta este cetățean. Nu terminăm cu niciun cerc. Deci ai nevoie de poliție sau de... Da. Acest cetățean, cum vă numiți? Vă rog eu frumos să spuneți cum vă numiți. Nu mă mai atingeți. Te rog m-ați bătut și sunteți un nesimțit care ați fost Tu ești un nesimțit. Forțele de poliție. În acest moment ești privit de către toată țara. În acest moment tu ești privit. Ok. În acest moment acest om, gata, te rog frumos, ia mâna după mine. În acest moment, acest cetățean, am fost, ba da, poți să intri și înăuntru. Deci eu sunt cetățean. Nu, acest om face un abuz, ieși din comun. Nu ne mai împinge, te rog. Ai nevoie de ambulanță, a venit. Da. Nu mai faci cerc. Nu facem niciun cerc. În acest moment ești privit de toată țara. Așa, da? Da, pentru că ai făcut un abuz tu personal și tu ai fost plătit de un cetățean de la altă locație. Nu contează de ce cetățean. Te rog frumos, nu folosiți. Suntem pe teritoriu. Suntem... Deci tu faci una, ne-ai luat dinăuntru. Ai nevoie de ambulanță? Da, am explicat de ce am fost bătut de tine personal și am filmarea aceasta. Ai folosit forțele stat. Ai folosit forțele stat ca să fim luați dintr-o locație abuziv. Acest cetățean, uitați-vă la el, acest cetățean. Nu, dar el trebuie să fie văzut în acest moment, ești văzut. Nu ne manifestăm deloc. Acest cetățean, Georgian, a spus, ați abuzat. Saciu Georgian, da. În această seară la noi, joi, de la Ciuperca a venit, care a